Salutare și bine te-am găsit la webinarul de astăzi. Mă numesc Radkai Molnar Ciongor și astăzi voi vorbi despre proiectul Pulse. Misiunea noastră: ajutăm oamenii să-și atingă libertatea financiară. Le arătăm calea către independența financiară și furnizăm instrumente unice pentru a o realiza. Despre asta vom vorbi în următoarele câteva minute. Sloganul nostru: milioane din cafeaua de dimineață. Înainte să intrăm în detalii, vreau să vă atrag atenția că nu suntem consultanți financiari, iar informațiile prezentate aici nu constituie sfaturi financiare. Activele NFT și cripto reprezintă un nivel ridicat de risc. Responsabilitatea deținerii acestor active revine fiecărei persoane în parte. Hai să vedem cum poți genera milioane din bani de cafea cu ajutorul Pulse. Este foarte simplu. X egal 3X. Înainte ca cineva să ridice obiecții că acest lucru este matematic imposibil, voi demonstra cum este posibil acest lucru cu noi. Achiziționezi de la noi un NFT de orice valoare, cu NFT-ul tău primești bonusuri zilnice până când valoarea acestuia se triplează. Hai să vedem care sunt pașii. Primul pas este să achiziționezi în aplicație un NFT în valoarea dorită. Poți cumpăra de orice sumă în multipli ai valorii de 50 de USDT sau mai mare. Apoi valoarea NFT-ului tău intră în pool. Dacă l-ai cumpărat azi, începe să lucreze mâine, iar poi mâine vei primi primul tău bonus zilnic. Începând de aici, primești automat bonusuri în fiecare zi, pe tot parcursul anului, inclusiv de Crăciun. Acest lucru poate fi observat în diagrama de mijloc, unde linia verde crește, indicând progresul NFT-ului. Până la 300%, așa cum am menționat, crește în fiecare zi. Peste 50 de USDT poți utiliza bonusurile în orice moment pentru a recumpăra sau a retrage chiar în fiecare zi. Dacă ai lăsat activată opțiunea de auto-renew și NFT-ul tău atinge 300%, atunci se închide și sistemul cumpără un alt NFT cu aceeași valoare nominală dacă ai suficientă acoperire în soldul contului. Atât de simplu. Să vedem cum se generează bonusurile. În spatele platformei Pulse stă un robot de tranzacționare dezvoltat de companie denumit TradeNC, care este unic la nivel mondial și lucrează non-stop. Fluctuațiile relativ mari ale criptomonedelor în decursul unei zile sunt extrem de favorabile software-ului TradeNC. Vreau să menționez acum câteva aspecte unice legate de robotul TradeNC. Unul dintre cele mai importante aspecte este că robotul nu vinde în pierdere, astfel încât nu poate pierde. Din acest motiv este foarte sigur. Este capabil să efectueze 12.000 de tranzacții într-o secundă, făcându-l unul dintre cei mai rapizi roboți din lume. Menține lichiditatea valorii NFT-urilor din pool, adică nu le blochează înainte de o tranzacție. Prin urmare, poate realiza tranzacții de valori mari cu sume mai mici. Datorită acestor aspecte și altele, în septembrie 2023, la expoziția cripto din Dubai, TradeNC a câștigat premiul cel mai inovator proiect cripto, cel mai bun ecosistem de tranzacționare în lumea DeFi și a devenit partener de marcă al celei mai mari burse de criptomonede din lume, Binance. Tranzacționare reală în timp real. În aplicație vă prezentăm rezultatele pe care le-am obținut în perioada recentă. Vă arătăm bonusurile lunare și zilnice. În plus, puteți vedea în timp real tranzacțiile făcute de robot. Datorită transparenței sale, în septembrie 2023, la expoziția cripto din Dubai menționată anterior, Pulse a câștigat premiul cel mai transparent proiect al anului 2023. Important, deoarece tranzacționarea reală are loc în timp real, iar piața se schimbă continuu, nu promitem și nu ne asumăm următoarele. Nu garantăm cuantumul bonusurilor zilnice. Nu garantăm cuantumul bonusurilor lunare. Ca urmare, nu avem nicio promisiune pentru perioada de triplare. Nici măcar nu facem predicții. Ceea ce garantăm este că vom realiza bonusuri zilnice cât mai mari posibil, într-un mod cât mai sigur, până la triplarea valorii. Haideți să analizăm în detaliu. Primul pas este achiziționarea unui NFT. Cumperi NFT-ul în aplicație, la momentul cumpărării trebuie plătită o taxă de administrare de 10%, adică pentru un NFT în valoare de 50 de USDT
suma devine 55 de USDT. Pentru un NFT de 100, suma devine 110 USDT, iar pentru un NFT de 1000, suma devine 1100 de USDT și așa mai departe. Al doilea pas, bonusul zilnic. Valoarea NFT-ului intră în pool, iar robotul TraderC generează bonusul zilnic. Important! 100% din valoarea NFT-ului este adăugată în pool. Nu există nicio deducere. Bonusul zilnic este împărțit în 3 părți. 60% îi revine proprietarului NFT-ului, 25% revine poolsului, 15% este distribuit în cadrul programului de afiliat. Vreau să atrag atenția aici asupra două aspecte. Interesul companiei coincide cu cel al utilizatorului. Bonusul zilnic este distribuit. Plățile nu provin din depunere. Dacă de mâine nu s-ar achiziționa niciun NFT, compania ar continua să funcționeze la fel de bine, deoarece valorile NFT-urilor existente în pool continuă să genereze profit independent de depunere. De ce este unic? Vă arătăm gestionarea banilor și construirea averii. Acest proiect este pentru oricine, independent de vârstă, existență sau muncă. Dacă ești tânăr, pentru începutul vieții, începând cu primul salariu, economisind chiar și o sumă mică peste 5-10 ani, ai posibilitatea să ai o avere semnificativă. Dacă ești părinte, pentru începutul vieții copilului tău, prin cumpărarea lunară sau chiar o dată a unei sume mai mari de NFT-uri, poți asigura un început stabil copilului tău. Dacă ești pensionar, similar, folosind o parte din venitul tău, poți construi de asemenea o avere semnificativă. Este efectiv o protecție împotriva inflației. Există posibilitatea de a cumpăra NFT-uri o singură dată, în sume mari, în cadrul pools, care se triplează. Cu pools, eficiența construirii averii poate fi crescută în comparație cu alte soluții. Datorită acestui proiect se pot obține rezultate cu sume mult mai mici sau chiar într-un interval de timp mai scurt. De ce mai este unic? Prin intermediul programului nostru de afiliere, rezultatele menționate anterior pot fi accelerate sau chiar multiplicate. Programul nostru de afiliere este total altceva față de cele asemănătoare, se numește Sistemul Multi-Affiliate System. De ce MAS? În primul rând, deoarece valoarea NFT-ului rămâne neafectată în permanență. Nu există comisioane sau deduceri din acesta, cum am mai menționat. Și mai mult, nu este obligatoriu să participi în programul de afiliere. În cadrul programului de afiliere sunt calculate două tipuri de bonusuri. Bonusul direct este o plată unică atunci când cineva cumpără un NFT prin recomandarea ta, 5% din valoarea NFT-ului, scăzută de la taxa de administrare de 10%, este imediat calculată și apare în aplicația ta. Aceasta este evidențiată în galben, cum se vede și în imagine. Bonusul direct este acordat de fiecare dată când cineva cumpără sau recumpără un NFT direct prin recomandarea ta, chiar dacă nu deții încă un NFT activ. Să luăm un exemplu. Dacă cineva cumpără un NFT de 50 USDT, prin intermediul recomandării tale, plătește 55 de USDT. Jumătate din cei 5 USDT, adică 2,5 USDT, sunt imediat calculați pentru tine. Dacă cineva cumpără un NFT de 10.000 de USDT plătind 11.000 de USDT, jumătate din cei 1.000 de USDT, adică 500 de USDT, sunt imediat calculați pentru tine. Așa cum am menționat anterior, peste 50 de USDT, suma din soldul tău poate fi retrasă oricând. Bonusul de afiliat. 15% din bonusurile zilnice generate de robot intră în programul de afiliere în fiecare zi până la o adâncime de 8 niveluri. Da, în fiecare zi. După cum am menționat anterior, 60% din bonusurile zilnice revin proprietarilor de NFT-uri, 25% revine companiei Pulse, iar 15% sunt distribuiți printre cei care fac recomandări. În acest tabel poți vedea în câte niveluri și în ce măsură partenerii noștri beneficiază de un total de 15% din bonusul de afiliere. Se poate observa de asemenea care sunt condițiile pentru ca un anumit nivel să se deschidă și ca partenerul să fie eligibil pentru bonusul de afiliere de pe acest nivel. Ca și urmare, menționez din nou că bonusul direct se acordă chiar și dacă nu deții NFT activ.
Cu toate acestea, pentru a primi zilnic bonusul de afiliere pentru bonusurile zilnice ale partenerilor direct recomandați, trebuie să deții cel puțin 100 de USDT în valoare de NFT activ. Dacă dorești să primești bonusul de afiliere zilnic și din al doilea nivel, trebuie să deții cel puțin 300 de USDT în valoare de NFT activ și așa mai departe. Important! Dacă adunăm măsura bonusurilor de afiliere asociate fiecărui nivel, suma totală este de 15%. Acest lucru este esențial deoarece plata bonusului de afiliere este complet transparentă. Nu poate exista situația în care compania să plătească mai puțin decât bonusul care ar fi automat cuvenit. Haideți să vedem cine se află în spatele proiectului Pulse. Gergely Nagy-Arnold, fondator, se ocupă de dezvoltarea software-ului și de tranzacționarea pe piețele criptomonedelor de mai mulți ani. Robotul său de tranzacționare TradeNC, inițial creat pentru o utilizare internă, a devenit disponibil pentru trader datorită succesului său, fiind oferit într-un sistem de abonament. Gergely Nagy-Inez, soția lui Arnold, este proprietarea unei firme de contabilitate cu 60 de angajați. Transparența financiară și conformitatea legală sunt foarte importante pentru ea. Ideea de a dezvolta TradeNC a venit de la ea, deoarece Arnold obișnuia să facă tranzacții pe ascuns în fiecare noapte. Inez ocupă funcția de Chief Financial Officer la Pulse. Directorul operațional al echipei este Pap Tamaș, care gestionează ferm toate procesele din companie, de la dezvoltare, la evenimente din culise și așa mai departe. Juha Speiter este specialistul în tranzacționare, care împreună cu Arnold se ocupă de securitatea tranzacțiilor. Ei sunt oamenii din spatele calculatoarelor, cei care dezvoltă strategii, efectuează analize și analizează piața. Cunoștințele lor profesionale ajung la utilizatori prin intermediul proiectului Pulse. Ce face Pulse-ul atât de special? Acordarea bonusurilor se face automat, zilnic și în USDT. Rezultatele pot fi urmărite în orice moment în cadrul aplicației. Nu facem promisiuni goale, nu promitem lucruri pe care nu le putem anticipa, cum ar fi măsura bonusurilor zilnice sau momentul triplării. Rezultatele tranzacțiilor sunt afișate în timp real. Făcând click pe codul QR, puteți accesa site-ul companiei, unde puteți reciti ceea ce s-a spus aici și puteți găsi toate detaliile de contact. În concluzie, iată ce bonusuri poți primi în cadrul Pulse. Bonusul de NFT. Cumpărând orice valoare de NFT, vei primi bonusuri zilnice până când valoarea NFT-ului tău se triplează, chiar și dacă nu participi deloc la programul nostru de recomandare. Bonusul direct. Dacă împărtășești proiectul cu alții și aceștia cumpără NFT-uri de la companie folosindu-ți recomandarea, vei primi un bonus direct. Acest bonus se acordă doar pentru achizițiile directe recomandate de tine, adică după prima ta linie de recomandare pentru fiecare achiziție. Repet, primești bonusul direct chiar și dacă nu deții propriile NFT-uri active. Bonusul de afiliat. Primești bonusuri pentru întreaga echipă a partenerilor tăi până la 8 niveluri în fiecare zi, dacă deții valoarea minimă specificată pentru deschiderea nivelurilor în NFT-urile tale active. De ce este sigur? Interesul companiei este aceeași cu al utilizatorului. Obținerea unor bonusuri cât mai mari se realizează în cel mai sigur mod posibil. Valoarea NFT-ului tău este intactă. Bonusul direct provine din cei 10% pentru costurile de administrare, iar bonusul afiliat provine din bonusurile generate de robot în fiecare zi. Conducerea este accesibilă. Datele companiei sunt publice, iar informațiile sunt comunicate constant către utilizatori. Utilizatorii și cei interesați pot lua legătura cu compania prin mai multe platforme. Premii și recunoașteri. Premiile și recunoașterile primite de TradeNC și Pulse nu sunt acordate proiectelor frauduloase. Nu oricine poate deveni partener de broker cu Binance. În final, ai 3 opțiuni din care poți alege. Dacă nu ți-a părut interesant ceea ce ai auzit și nu vrei să profiți de această oportunitate, te iubim în continuare și îți dorim mult succes în viață. Dacă vrei să-ți pui banii la treabă, discută chiar astăzi cu cel care te-a invitat despre cum ai vrea să inițiezi programul, ce sumă iei în considerare și care sunt pașii următori.
Dacă dorești să participi și la programul de afiliere, cere ajutorul celui care te-a invitat sau dacă este și el nou în program, vei găsi pe linia mentorilor de deasupra lui pe cineva care să te ajute. Vreau să-ți urez un foarte călduros bine ai venit în rândul pulzerilor, îți doresc din suflet să pornești și tu pe drumul către libertatea financiară. Mulțumesc pentru atenție!